Bun venit pe canalul Rabbit Electronic. În acest video vă voi prezenta un circuit pentru exemplificarea funcționalității porții logice sau. Pentru început simulăm funcționalitatea porții logice sau. Am amplasat în centru o poartă logică sau, în partea stângă am pus variabile de intrare A și B, iar în partea dreaptă avem variabile de intrare Y. După cum se vede și în tabelul alăturat, pentru ca ieșirea să fie pe unul logic, trebuie să avem una sau ambele variabile de intrare pe unul logic. Dacă avem ambele variabile pe 0 logic, ieșirea va fi pe 0 logic. Deci de reținut că poarta logică sau trebuie să aibă cel puțin o variabilă sau ambele variabile pe 1 logic dacă dorim să avem la ieșire 1 logic. Schema electrică este formată dintr-un circuit integrat care reprezintă o poartă logică. El are 5 pini. Pinul 1 este un pin de intrare pentru variabila B. Pinul 2 este un pin de intrare pentru variabila A. Al treilea pin se leagă la masa circuitului. Al patrulea pin reprezintă un pin de ieșire pentru variabila Y. Iar al cincilea pin este un pin de alimentare pe care îl conectăm la 5 V. Pentru a putea seta variabilele A și B, la pinii 1 și 2 sunt conectate două comutatoare. Ele au ca intrare 5 V, deci când comutăm pe poziția ON, vom avea la pinii de intrare ai porții logice 5 V. Atunci când comutatoarele sunt pe poziția OFF, ar trebui să avem la pinii de intrare ai porții logice 0 V. Dar ca să ne asigurăm că nu apar tensiuni parazite, am conectat la pinii 1 și 2 doi rezistori de 10 kΩ care se duc la masa circuitului. Făcând acest lucru, vom avea mereu 0 V, adică 0 logic la intrările A și B, iar doar atunci când vom trece comutatorul pe ON, vom avea 5 V, adică 1 logic. La pinul 4 avem conectat un LED alături de un rezistor de 470 de ohmi pentru limitarea curentului prin LED. LED-ul are rolul de a vedea efectul funcționalității porții logice. În partea stângă și în partea dreaptă avem doi conectori XT60 care sunt responsabili pentru alimentarea circuitului. Pinii acestor conectori sunt legați la masa circuitului și la traseele de 5 V ale circuitului. Prin intermediul acestor conectori se poate conecta și alte cablaje cu alte tipuri de porți logice. Avem în partea de jos o mufă USB tip C folosită tot pentru alimentare, având pinii conectați la masă și la 5 V. La pinii CC1 și CC2 sunt conectați doi rezistori de 5,1 kΩ care au rolul de a semnala nivelul de tensiune de 5 V pentru unele alimentatoare care au diverse tehnologii de funcționare precum Quick Charge sau Power Delivery. În continuare să examinăm cablajul. El este realizat pe două leere și are inscripțiunea pe el tipul de poartă logică și simbolul acestuia. În jumătate avem circuitul pentru poarta logică sau, iar mai sus avem comutatorul de tip Deep Switch pentru a selecta variabilele A și B inscripționate cu alb. Dacă comutatorul este în sus, vom avea 1 logic, iar dacă este în jos, vom avea 0 logic. Mai jos avem LED-ul care se aprinde în funcție de valoarea ieșirii porții logice. în partea de sus avem un USB tip C prin care putem alimenta circuitul individual. În stânga și în dreapta avem ufele XT60, prin ele putem conecta alte circuite cu porți logice care au același format. Componentele sunt amplasate pe partea din fața circuitului, pe partea din spate nu avem componente, avem doar numele pinelor mufelor XT60. După realizarea practică a circuitului, putem să ne convingem că poarta logică funcționează după cum a fost descrisă anterior. Avem deasupra ei tabela de adevăr. Circuitul este alimentat de la mufele XT60, fiind conectat împreună cu alte porți logice. În primul caz, avem pus pe 1 logic comutatorul pentru variabila A, iar variabila B este pe 0 logic, deci vom avea la ieșire 1 logic. În al doilea caz avem pus pe 1 logic comutatorul pentru variabila B, iar variabila A este pe 0 logic, deci vom avea la ieșire 1 logic. În al treilea caz avem puse pe 1 logic ambele comutatoare pentru variabilele A și B, deci vom avea la ieșire tot 1 logic. În ultimul caz avem puse pe 0 logic comutatoarele pentru variabilele A și B, deci vom avea la ieșire 0 logic. În concluzie, doar dacă comutăm ambele variabile pe 0 logic, vom avea la ieșire 0 logic. După cum ne este sugerat din numele porții logice, trebuie să avem sau variabila A sau variabila B sau ambele variabile pe 1 logic dacă dorim ca ieșirea să fie pe 1 logic. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept la videoclipul următor.